Bine v-am găsit la cel de-al 4-lea episod din Minecraft simplu și ușor. Da, off-camera am stat și m-am ocupat de toți mobii aia care erau. Doamne, am murit de câteva ori. Dar totuși, vedeți că grapa aia eu am făcut-o. Anume, acolo am pus o găină pe care am ademuit-o cu aceste semințe care au căzut întâmplător când spărgeam niște frunze în timp ce mă luptam. Așa, să le punem aici. Punem și asta aici. Și uite că începutul episodului ne prinde noaptea, așa că hai să trecem peste noapte. Dacă cumva în episodul trecut vi s-a părut că vorbesc mai ciudat, nu vă îngrijorați, este de la faptul că eu am un aparat dentar mobil și uneori îl am, uneori nu îl am și de aceea s-ar putea să sune diferit. Hai, creeper, ceva? Undeva? Oricum, am zis că hai totuși să mergem la mining, pentru că tot n-am găsit mare lucru de asta trecut. Da, hai să coborâm în mină și nu știu dacă... Băi, tu! Băi! Așa. O să săpăm în jos. Da, și normal am uitat să ne luăm torțe. Da. Mergem rapid până sus să ne luăm torțe. Așa. Și coborâm înapoi în mină. Un sfat pentru când coborâți în mină, dar mai ales când dați de o mină, întotdeauna puneți torțele pe partea dreaptă, pentru că atunci când veți vrea să ieșiți, le veți vedea partea stângă, deci pe aici am intrat. Ok. Torță. Serios? Chiar nimic? Și aici, normal, dăm de... Măcar am dat de ceva și anume de puțin cărbune.
Gata. Continuăm să săpăm pe aici. Și... am auzit un zombie. Dar, din păcate, nu mai putem să săpăm că ni s-a terminat pickaxe-ul. Haideți sus. Cred că deja s-a făcut noaptea. Dacă nu știați, zilele în Minecraft durează 10 minute. Iar am lag. Dai, numai să nu-mi intre ăsta micul care chițăie pe aici. Gata. Ah! Degeaba. Tot degeaba. Asta. Cât de fain poate să spargă cu târnăcopul de iron. Dar gândiți-vă la târnăcopul de diamond. Of, dacă am reușit noi să găsim diamond. Aici, deja avem un stack și de piatră, doamne. Da, deci avem cremene și avem și fier pentru a face flint and steel, dar degeaba îl facem dacă n-am găsit mină în care să găsim obsidian ca să putem de-astea să fac eu ceva. Da, asta vreau, asta și asta. Da, îmi cer scuze pentru că am lipsit. Așa. Vedem. Așa. Să vedem cine face găina. Face noaptea. Oh, îmi cer scuze dacă nu m-ați auzit. Am zis că se face noaptea. Aveam microfonul pus aiurea. Gata. Hai să trecem peste noapte. Sabia în mână. Gata. Da. Trebuia să pun asta aici. Asta voiam. Așa. Ia să vedem. Până la loc. Aici. Și asta. Nu. Asta vreau să pun la loc. Asta o păstrăm. Mergem până pe afară. Vedem ce este.
Dacă este vreun monstru. Și nu este. Așa. Hai să vedem ce ne face găina. Hai, un nou, ceva, nimic? Nimic? Haideți să adunăm niște semințe. Poate reușim să mai prindem una. Nu. Aha, uite. Nu. Doamne. Uite, încă una. Cred că totuși sunt destule. 4. O să-i dăm 3. Și cu una pe care mai avem noi. Să ne facem 2 grădină. Ah! Le-am dat pe toate. Și m-am blocat. Fă-mi nou. Hai! Îmi faci eu? Asta o să țupăie dacă nu o acoperim. Stați așa, poate mai găsim una. Îmi mai trebuie o găină. Nu sunt găini pe aici? Uite, uite una. Ala, am găsit. Hai, care vine? Hai, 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 veniți! Veniți, hai, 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 hai! Hai, vină după mine! Hai, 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 hai! Ea, chiar dacă stau cu spatele, mă vede. Și vede că am în mână acea bucată de... Ah, uite, un nou! Haide! Haide, vino aici! Vino aici, hai! Da, două! Haideți să vedem. Nu, nimic. Și ca să nu zici că sunt rău, uite. Așa, și astupăm la loc. Și uite-le. Ah, încă nou. Așa, am o idee. Hai. Băi, care a sărit? Nu! Au fugit amândouă. Nu! Data viitoare ar cam trebui să fiu mai... Hai! O sămânță am nevoie.
Să mă vad amândouă. Hai, veniți. Hai, intrați. Intrați. Așa. Aici tu. Așa, bravo. Acum... Nu! Gata. Yay! Mai încercăm un nou. Yay! S-a făcut un pui mic. Un puiuț. Deci avem și noi de acum găini, ca oamenii normali. Și în plus, îți 3. Deci, sigur, o să ne facă pui de acum ele. Punem și astea aici, să avem tot timpul. Să abia o lăsăm. De acum, data viitoare când o să ne facem vreo fermă sau ceva, să o facem de... de cum se cheamă? De vaci. Să avem piele și carne. Numai să nu iasă vreuna. Stați acolo, cuminți. Da. Deci dacă cumva mi este vreuna... Aștept noaptea ca să mă culc și să mergem de nou să vedem. Că am văzut, este acolo o gaură prin care, ca să fim siguri, o să fim siguri că nu iasă. Avem un puișor. Doamne, m-am băgat în casă prea devreme, dar de acum nu mai ies că imediat se face noapte. Haideți să ne facem un pic de ordine pe aici. Deci, o să punem astea de foc. Deci, cremenele și lemnul. Să le punem aici. Yep. Da. După aia o să punem piatră. Avem asta. Asta vine aici. Asta, așa. Bun. După aia aici asta de luptă. Așa. O să punem astea uneltele. Chestiile din trese de zahăr și alte plante. Torțele. Carne și astea. Da, deci ne-am făcut un pic de ordine pe aici prin inventar. Gata, de acum se face seara. Cu cât ne culcăm mai repede, se face ziua mai repede și n-au timp să se spawneze mobii. Gata. Am pus și sabia mea acolo. Sabia de piatră. Să o luăm înapoi. Așa. Astea. De asta vedeam eu aiurea. Holografa. Gata, am înțeles. Da. Ce să facem? Păi hai să ne facem o găleată ca să avem
și așa mai avem numai 3 bucăți de fier. Așa. Sau am mai putea să ne facem un foarfece, dar nu ne-ar ajuta. Deci punem asta aici și așa facem o găleată. O să luăm găleata. Nu m-am dus la găini să văd dacă nu mi-au dat vreun... Asta o să le punem aici. Haideți să vedem. Închidem ușa. Ok, hai la găini. Alo, băi. A făcut-o nou, s-a auzit. Văd, mai o ouă pe undeva? Fiți pregătiți? Așa. Testăm ouă și... Ups, am lovit o găină. Și am lovit-o chiar pe asta mică. Da, nu e bine să loviți. S-a mai ouat una. Și cu aia. Băgați aici. Încă un ou de testat. Otea. Iar am lovit o găină. Da. Îl lăsăm acolo să facă cât de multe ouă vor. Așa. Haideți să căutăm și alte animale pe aici. Ok. Da. Deci pe aici nu prea sunt. Da. Ce să mai facem? Hai să mai adunăm lemn. De ce m-a dat porul la mine? Îmi spart propriul geam. Doamne. Și mai am o bucată de nisip. Gata. Mergem în casă să ne refacem geamul. Nu. Ok. Aici. O să punem o bucată de lemn. Că lemnul arde și el. Trebuia întâi să-l prelucrez, adică să fac scânduri. Ar fi avut aceeași durabilitate și în plus avea mai multe, dar n-am chef acum să mă complic. Așa, ia să vedem ce facem noi cu ăsta. Păi, ce facem? Haideți să ne gândim. N-avem oase? Vai, trebuie să mergem în căutare de schelețălai. Nu că scheleți ar fi și buni. Da. Și ce să mai facem? Piele de vacă încă n-avem. Ia să ne gândim. Bar n-am ce să mai facem. Doamne. Hai să ne facem o grădină. Da, întâi o să avem nevoie de... nu, am pus la loc. Să avem nevoie de... o sapă.
de găleată și de semințe. Așa. O să ne facem bețe. O săpăligă. O să facem de lemn. Asta aici și asta aici. Să vedeți cum le folosim pe toate. Ne înarmăm întâi cu sabia în mână. Unde ne facem grădina? Păi, haideți să ne facem nu aici. Haideți să vedem. Ok, am făcut grădina, o puteți vedea aici. Da, acele 300 de zahări eu le-am plantat. Haideți să recoltăm. Ok. Și să plantăm mai multe. Ah, nu. Gata. Tot așa a fost și data trecută, parcă. Hai să vedem ce au făcut găinile. Așa. Păi, v-ați ouat, băi? A, două ouă, e bine. Nimic. Nimic. Oh. Speram un pui. Nu cumva sunt 4? Nu, sunt tot 3. Ei, da, nu contează. Bine că măcar 3 avem și se face noaptea. Oricum nu contează, am vrut să ne facem grădina. Să mai luăm niște 300 de zahăr. Să pun și norul ăsta la loc. Asta. Găleata, bețele. Sunt cam dezordonate. Și totuși chiar mai înainte îmi făcusem curat inventar. Doamne. Nu mai am nimic la mine. Păi haideți să facem ca și data trecută. Și apăsăm butonelul. Și deci vă spunem la revedere.